dimineața! Bună dimineața! Să veniți, vă rog, cu bagate! Bine v-am găsit la bordul autocarului Habitatur. Habitatur în pas cu dezvoltarea tehnologică. Habitatur este printre primele companii de profil din România care implementează un soft pentru eficientizarea serviciilor de ticketing și gestiunea pasagerilor. Aplicația modulară 24 rutier oferă soluții pentru gestionarea întregii activități de transport, de la emiterea de bilete cu coduri de bare, până la gestiunea parcului, gestiune financiară și prevenirea fraudelor. În prima fază o să studiem listele de pasageri introduse de toate agențiile din țară. Intrăm și setăm mașinile pe antenele principale, ne alegem fiecare rută în parte, se setează șoferii care vor pleca în cursă, se selectează fiecare stație, după care se distribuie pasagerii. Șoferii noștri, având aceste tablete, ei pot intra în mod automat, în timp real, pe aceste liste de pasageri. Softul eficientizează munca agenților și facilitează relația client-companie. Această aplicație ne-a schimbat în bine modul de lucru. Călătorii apreciază pozitiv această tehnologie pentru că se utilizează foarte repede aplicația și în același timp ne ușurează nouă munca. Și este totul foarte, foarte transparent. Din cadrul firmei poate să vadă în timp real toată situația biletelor vândute pe parcursul unei zile, indiferent de oră, de cursă. În 24 rutier, listele de pasageri sunt transmise în timp real, se pot emite și scana biletele pasagerilor. Îmbarcarea este foarte rapidă, acum cu noua aplicație. Da, excelent. Excelent cu taxarea directă. Deci e un lucru bun pentru, dacă ar fi la toți așa ceva, și eu am fost transportator și e cel mai corect așa. Este foarte ok, pentru că nu trebuie să mai stau la coadă la caserie sau să vin cu o zi înainte și îl iau direct de aici când mă urc. E foarte perfect, e bine, este o firmă organizată, mie îmi place. Pot să vă zic că de când s-a implementat noua aplicație în sistemul Habitatur, îmbarcarea se face mult mai ușor și mult mai rapid, ceea ce e foarte important. Cert e că ne bucurăm că avem parte de servicii actuale în conformitate cu tehnologia. Deși sistemul a fost implementat de curând, acesta a fost primit cu încântare și de clienții noștri, dar și de personal. Așa cum ne așteptam, efectele pozitive nu au întârziat să apară. Un prim beneficiu ar fi faptul că prezintă o situație de ansamblu a întregii activități: trasee, liste de pasageri, consum. Pe baza rapoartelor putem dezvolta un plan de îmbunătățire a profitabilității, identificând cu ușurință atât punctele forte cât și punctele slabe ale activității.